fată. Deci e super mișto, fată, e super ok. Super ok. Tirifania e molto mare, limba non știu aici tu vreari. Anțilec zic ziua tută, eu zic că-i magin samu, magin samu ta mută, magin samu ta mută, magin samu ta mută, mută, magin istacă snu grească de. Ei, avdă, dragă, 17 închis, dar din discuteți, dragă, vorbile este. Dar vorbiți-și voi, dați putem zvânțelețeni, dragă, mai terminați unul oară cu armânească este. Dar mi înțelepsești, domne, înțelepsești, ți-a spus. Vezi, mama, e-ți frumoasă, ea este pisicuța noastră. Mariua și-ți grească, ca maghinis n-a zbura, maghinis n-a zburască, maghinis n-a zburască, maghinis n-a zburască, maghinis tacă s-nu grească de. Uite, mama, e pisică frumoasă, cum este ea și cu negru și cu alb. E foarte frumoasă, mamaie. Vrei să adară, mămăița, și scânti roșiuții și cu prânzică și cu ardei și cu pâine cât asmăți? Vezi ce bun este. E foarte bună, mămăiță. Cu mașinii nu le iaste, la peață ciorii armânește. Eu să-i gurască cultura, maghinis la murtă gur, maghinis la murtă gura, maghinis la murtă gura, maghinis la murtă gura, maghinis tacă s-nu grească de. Alea, mană, câți ani învățați voi ficiorile să zburască armâneaștilea? Nu le mai e, că după aia greu la școală. Eu ziceam că aveți iți răficioarele, că noi cum puteam de învăța mie marmâneaște, mucâneaște. Atura, voi vă știți maghini. Dacă ziceți că-s clar și că nu-l fați caplu, nu le-am învățați, mană. Noi forțați că sunt armână cu traume iremediabile. Dar după aia mas era ițră-i fațiți, nu-i aveți. Ce rosti? Dai, te ți chiar oara cu ei. Iene, man. Armâni, iene.